Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Summercase. Mama cum ne-a băgat bani și așa, o să-l cumpărăm și avem emotul special Sensitive Artist. Prima noastră specială. Să vedem. Lucky Spin, Rare or Better. Duplicate. Da? Nu! Ok. Mai am pău din asta. Încă 50 din asta. Da. Și apoi o să dăm câteva meciuri. Să vedem. Și bine. Nu. Da. Scuze că e duplicate. Mai avem tot de astea, gemuri. Și nu mai avem mult. Să luăm mai ales pe boxing-ul. Pe boxing-ul. Ok, să vedem. Și duplicate. Da. Bine că am găsit. Stai că mai avem, nu? Mai avem. Știi ce? Luăm astea și roțile așa, încolo. Deci luăm toate, ori de roți. Să vedem, aici, din asta așa, din asta. Și cred că dar roțile, nu urmă să mă știu. Să vedem ce ne pică. Și duplic. Nu e duplic sau? Da, nu. Mai dăm o dată și apoi o să vedem dacă mai avem. Tuti. Imposibil. Ok. Deci nu mai rămân. O să dăm pauză până ne terminăm noi cu toate. Ce era, bă, să pică legendară. Și atâta. Da. Să vedem cât să fac. Să dăm și ce mai... Merg la... 124. Hai, pe 3. Vedem. Ce ne pică din astea 3... Legendară. Legendară. Ce? Și o epică, ok. E bun. Deci am două legendare și o epică. Și cu astea te dăm aici. Instant. Era. Black Bear e bun. Care nu? Grid de lume. Ia. Duplicate. Să vedem. Mai avem. Cam mai ia. Asta nu l-am duplicate. Ok, deci. 1 cu 3, ok. Wow. Ok. Mamă, deci dacă nu îi dăm multe. Acum mă tot de mult așteptat. Așa. Atingi 43 vezi. Vedem. Hai, da, crezi el nu sau. Hai că poate intră el în al meu. Că da. Stai că dau bloc deși. Vedem, intră, moare. Să vedem verșorul meu, Dani. Să vedem, ea așteaptă. Să vedem. Și... Imitați-mă încă o dată. De când ne dăm singur. Da, nu ne.
Nu, deci hai să dăm noi singur. Hai să testăm. Hai să vedem. Da? Să nu se încarcă motorul. Uf. Hai că și nu, pe. Las că nu mor eu. Că nu mor. Hai că i-am prins boca. Să vedem. Acum hai să dăm și mergi normal. La prima dată. Oh my god. Să dăm și mergi normal. Măcar hai cu astea 85. Deja ar să așteptăm. Hai luăm cum o spun. Să ne ține pică. Nu, e ok. Hai să dăm așa la meci normal. Să-i puțin. Cred el partii. Nu, dar nici al meu. Pe. Uitați-l. Și sper că asta partii. Să vedem. Hai să dăm un meci normal. Și hai să vedem. Ia să ne plicăm prima. Ok, hai să vedem. Flor. De ce zboți? Gen, what? De ce zboți? Mamă. Hai să vedem. Aici am mai. Vedem. Putem să-l trănăm pe cineva aici. Că putem. Hai, putem cu boții ăștia. Sau? Na. Să vedem. Hai că i-am prins la unul. Și hai să trecem în a doua rundă. Și să vedem că acolo așa începem cu următoarea rundă. O hartă destul de frumoasă, așa, și am crezut că au spus altceva. Vedem. Vedem. Da, ce vrea? Hai da. Să vină careva. Bine. Și să vedem ca pe finală, să vedem, sper că bloc deș. Și hai să vedem, Honey Drop, ok, hai că. Bună. Nu ce să zic. Ca pe finală mai ales. Ca pe finală e foarte bună. Uite-te, Broc, cât de deștept. Mamă, unul. Vedem. Ce să mai prind eu punct? Da. Hai să vedem. Aici vedem, aici, așa. Ce dăm aici, dăm aici și aici, acum așa facem win. Da. Și am făcut win la meditații. Wow. Următoarea partidă să vedem ce ne pică. Și să vedem că iarăși bot, cred că, nu știu, cred că. Și să vedem momentul adevărului, iarăși bot. Mesaja. Hai că da. Și am dat ceva foarte frumos. A fost. Bam, aici frumos. Ce să prind. Am vrut eu să prind la careva. Vulpe. Hai cu vulpe. What? Ok, hai să vedem. Okidoki. Nu. Pe. Hai că nu mai mă calific. Uite. Gata, mai mă prostesc. Ui.
Să vedem ce-mi pică a doua rundă. Și Space Race. Am pus-o. Eu pus, nu știu. Da. Cum asta prima dată era în Fall Guys. Hai că mă știu și eu acea. Este shortcut. Apar am ajuns aici, să vedem. Dăm aici, aici dăm emotul foarte bine și aici ducem noi și aici mai dăm încă din asta, merem aici, o scaroana direct, deci merem aici și deci aici merem direct, deci merem aici așa frumos, pac, ne-am dus ca o rachetă și zic, și pac și e bun. Ui, să vedem ce ne pică ca pe finală. Sper că îl las să bloc, deci vedem după ce ne uităm. Și să vedem ce ne pică finală la varaj. N-am pus. Cred că nu, dar dacă nu mă lovesc eu de asta de aici, dacă nu mă lovesc, fain, și chiar m-am lovit și o să fac S-Win, cred că nu știu, să vedem. Aici merem aici așa și de aici merem la asta așa, mai ceva de test, dăm damurile și de aici merg aici așa. Să dau emoția că am vrut și eu dacă eram mai deștept făceam să nu mă duc, dar acum am șanse și nu mai am, bă da, nu mai am, dacă e, și așa fac eu, nu hui, ce era să mă duc, aici fac siguranță așa. Dau un pom la finish și m-am dus. Calificado. Și ia să vedem. Meditez. Venim și cu următoarea rundă. Să vedem ce ne pică. Și iarăși boți, cred că. Și să vedem unde adevărul iar boți. Poate că și-ar șters mult jocul. Adică nu mulți. Până la... i-am prins. Merem noi în continuare. Facem noi shortcut. Aici mai dăm un mod de fizică. Îmi place foarte mult. Putea să-l fac. Fac așa. Și merg. Hai că merg. Aici încerc. Fac eu ceva de la fine. Ia mă că nu i-am prins. Ok, hai că n-am putut să prind la finish. Revenim și cu a doua rundă. Nu putea să ne dă și și altceva. Afară de Hot Wheels. Pe bune. Ui. Să vedem. Pum. Hai că pum. Aici facem shortcut frumos dacă prindem. Le dau pum. Aici cred că nu mai mă califică să bag ăștia. Așa, facem așa, aici, așa. Bam aici, albă. Și m-am dus aici. Dar de ce oare ia să fac de la roți? Da, bună. Ne. Pii. Hai că era imposibil să mă calific. Aici dau mai încă ceva să mă distrez. Ce-a prins asta, m-am dus prin dințele știrbi și m-am calificat. Să vedem ce ne pică finală. Hai să vedem ce ne pică finala. Opa, opa, opa. Hai să vedem. Da, cum să... Să-tă... Mamă, stai că știe, bă, botul schimbi. Hai cum a știut.
RIP 2. RIP încă câțiva. Ce dacă băi, eu să prind un aici, da. Deja a calificat. Avem 60 de minuni. Ăsta a fost episodul. Pa, pa!